din dragoste sinceră și curată, ai hotărât să iei în căsătorie pe sora Brenda. Vreau aceeași întrebare pentru tine, sora Brenda. Vrem ca înaintea lui Dumnezeu să ne răspunzi dacă din sinceritate și din dragoste curată mergi astăzi în căsătorie după fratele Serioja Galic. Da. Da. Domnul să vă binecuvinteze. Înaintea lui Dumnezeu și a tuturor martirilor, promit că încotro vei merge tu, voi merge și eu. Unde vei locui tu, voi locui și eu. Și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Unde vei muri tu, voi muri și eu. Facă-mi Domnul ce vrea. Dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea.